Salutare, dragi rezidenți, la un episod de noastră cu buletele. Am și ceva serios de enchantment table ăla de acolo. Și chiar nu înțeleg cum ai zis falul în băltahaia, trebuie să scoate. Și că dacă vă plac episoadele, de ce nu să dați like și subscribe. Să ne să dăm drumul. Domnule Cal, cum ai intrat aici? Haide, domnule Cal. Așa ești. Hai să vedem în primul rând ce fac găinile noastre, după cum v-am obișnuit. Vedem ce mai fac găinușele, mai colectăm niște ouă de la ele, prietenele noastre. Bună ziua, tatăl pe ei, v-a fost doar de mine. Sau nu v-a fost doar de mine? Ați făcut și voi multe ouă sau puțin? Este ouăle și pe aici. Nu avem niciun ou pe nicăieri. Hai să vedem. Uite câte ouă mai erau pe aici. Și nu am văzut. Avem 12 ouă. Nimic. Stai să dăm găină. Un pui. Momentan avem doar un pui. Poate până la finalul episodului se mai adună pui. Mai a făcut cineva vreun ou? Mulțumim de ou. Un pui? Nu. Am înțeles. Mai a făcut cineva vreun ou? Mai avem niciun ou. De când avem mai târziu, doamnelor găinușe. Așa, hai să trecem înapoi. Chidem să nu ne iasă găinile. Iar noi să mergem să luăm blocuri. Ca să ne deplasăm mai departe. Nevească o să picăm. Mai avem 5 blocuri de ăsta. Avem aici niște tort. O să pun asta aici în caz că o picăm. Să nu le pierdem. O să sper pe aici avem asta, că să măcar să dau sus. Ca să nu mai sunt blocurile aiurea. Așa. Trebuie să ne copoțăm sus. Așa. Hai că am ajuns sus. Gata. Și aici o să mergem încolo, că nu pare să fie așa drum lung. Să folosim și dreptul ăsta. Și apoi ne întoarcem să luăm pickaxe-ul și toporul. Așa. Hai că nu mai avem mult. Pam, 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 pam. Și mă duc în partea asta. Și mai să ne întoarcem. Ca să luăm toporul și pickaxe-ul nostru din chest. Că am zis însă că picăm să nu le mai pierdem. Și hai, go. Ziua, doamnelor, mărluțe. Ce faceți? Stai ca să erau aici. Încet, fără să picăm, văd deja un nou. Și nișele noastre s-au pus pe treabă să ne facem uvuțe. Așa, hai să ne cocoțăm din în sus. Pam, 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 pam. Mergem încet fără să picăm. Să spargem aici. Ca să putem merge acolo. O să trească să ajungem mai sus, că noi putem să spargem obsidian. Să mă gândesc că erau bune niște torțete, dar bine spus, erau buni. Chiar oare pe aici putem să spargem?
Da. Cam întuneric. Și niște spawnere. Spawnere de ceva. Hai să mai facem și noi lumina pe aici, pe acolo. Dar nu pot să văd spawnele alea de care ar fi. O să spargem și astea ca să fie lumina acolo. Într-un. Facem mai multe căuri astea de lumină. Ca să o să spuneți chiar și mulți copii. Pam, pam. Și acolo. Facem așa aici. Facem și aici. Vrăjitoare. Creeper. Aoleu. Nu e ce trebuie, nu e ce trebuie. Și aici ce era? Tot vrăjitorele de alea. Ia oare să scade ceva aici? Aoleu, nu mai vreau vrăjitoare. Niciun ce bun. Chiar așa? Mai până. Doar la pista asta? Ceva nu e ceva interesant. Cine doar niște lapiți de talaturi. Dar parcă primise și nici am întrebat cumva sau cred că visezi. Nimic interesant aici. Sau mă pupați cu blocurile adunate sus. Să punem și partea. Așa, hai. S-a dus și pickaxe-ul. Era câte ce să pic, ați văzut, dragii, că era să pic. Dar uite că n-am picat. Ceea ce e foarte bine. Că n-am picat pe episodul ăsta deloc. Acum putem să facem un salt. Așa, să ne facem înapoi. Bam! Sări și ne-am picat. Yay! Cred că am... Vrei să facem un enchantment table? Cred. Joystick. Dai să explic afară. Să explorăm asta mică de aici. Vedem ce ascunde, doar că cred că îmi trebuie blocuri și să luăm cobblestone-ul care mai mici. Dar noi nu avem drum încoace decât pe acolo. Păi cred că pe acolo o să și iau. Da, dar știți ce n-am făcut și eu? Un pickaxe de la. Sărăcie de aia de pickaxe de la. Am făcut. Nu mai am. Hai că mai am lemn aici. Pentru a face niște bețe de la mărte. Facem pickaxe-ul. E să lăsăm noi bețele de aici. Să nu le pierdem. Nu de alta. Așa. Pam, pam, pam. Și sper că chiar dacă vă lua un milion de ani. Și mai mult cu ce blocuri mai am pe inventar. Așa. Și piatră. Și am ajuns aici. Hai că ne așa departe. Cred că ce de aici. Pam, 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 pam.
să mă duc în partea asta. Așa, ca să putem să... Și acum trebuie să urcăm sus. Perfect! Un puiete. Aaaa! Am crezut că se ascunde ceva acolo. L-am luat țeapă. L-am luat tecă. Tecă de aia mare. Și acolo la fel. Că... Ce a fost mă cu ghinionul ăsta? Un mare, mare ghinion. Să-mi dați înapoi. Că n-am nicio treabă. Poate pot să pun copacul ăsta. Poate îl plantez și crește. Sperăm că crește. Așa. Pune, uite aici. Și folosim oaselete. Sau avem pomii deja făcut? Noi n-avem. Ce n-ai, mamă? Spațiu. Stop! Ce îți lipsește? Cercăm o dată. Bă, băiatule, haide, crește. Crește, puiule, crește. Nu vrea, bă. Uf, cine convine. Că nu vreți cresc. Să avem și noi niște lemne. S-a făcut și noaptea afară. Mă gândeam ca în episodul următor să explorăm cuburile astea de aici, ori ăsta, ori ăla. Că în afară de alea, mai sunt doar Artemici și ăla de ori. Nu e doar și ăla de E. Ceva nu mai. Hmm. Cred că pe ăla o să-l explorăm. Episodul următor. Așa că cam atât a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut să dați un like și subscribe. Eu am fost Bea Rose și noi o să ne revedem data viitoare. Pa, dragilor!